Doamnelor, domnilor, bun găsit! Sunt Nicoleta Toacă și vă prezint știrile Vocea Basarabiei. Iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Șorp, Plahotniuc, Cafcaliuc și Tauber urmează să fie sancționați de Uniunea Europeană. A fost inaugurat punctul de trecere a frontierei moldo-române, Leova-Bumbăta. Agricultorii din Moldova au protestat la Bruxelles alături de reprezentanți din 4 țări. Șor, Tauber, Plahotniuc și Cafcaliuc sunt pe lista politicienilor care urmează să fie sancționați de UE. Consiliul European a elaborat un document prin care se propune ca mai multe persoane controversate să fie pedepsite pentru destabilizarea Moldovei. Singurul cetățean străin inclus în document este Igor Ceaica, cofondatorul Uniunii de Afaceri Moldorusă, condusă de Igor Dodon. Potrivit unui propunere adresată Consiliului Europei de către șeful diplomației europene, Josep Borrell, cei 5 vizați sunt deputatul fugar Ilan Șor, liderul Partidului Pace, Gheorghe Cafcaliuc, cercetat penal în mai multe dosare și care s-a refugiat la Londra, deputata Marina Tauber și ea cercetată penal, inclusiv în dosarul finanțării ilegale a Partidului Politic Șor, oligarhul Vladimir Plahotniuc, fugit din țară în 2019 și omul de afaceri rus Igor Ceaica, un apropiat al fostului președinte al țării Igor Dodon. Totodată, UE propune sancțiuni pentru cetățenii moldoveni Alexander Kalinin și Grigore Caramalac pentru acțiuni care subminează sau amenință integritatea teritorială, suveranitatea și independența Ucrainei. Consiliul European a adoptat la sfârșitul lunii aprilie, la solicitarea autorităților Republicii Moldova, cadrul legal de măsuri restrictive care oferă Uniunii Europene posibilitatea de a impune sancțiuni împotriva persoanelor responsabile de sprijinirea sau desfășurarea acțiunilor care subminează sau amenință suveranitatea și independența Republicii Moldova, precum și democrația, statul de drept, stabilitatea sau securitatea țării. Parlamentul a împlinit 32 de ani de activitate. În acești ani, puterea legislativă a adoptat peste 13.000 de acte juridice și s-a întrunit în 1914 ședințe plenare. Președintele legislativului, Igor Grosu, a declarat că datoria deputaților, încredințată atunci când au fost aleși, este de a îmbunătăți viața oamenilor. Vocea Basarabiei a întrebat locuitorii capitalei ce părere au despre activitatea deputaților și care din parlamentele independente a fost cel mai eficient. Cine este acum la guvernare, am păreri bune, opoziția tot le dă târcoale mereu, deci noi le urăm numai la mai mult și la mai mare. O părere proastă, dar mi-aș dori deputați mai instruiți, mai școliți, mai puțin populiști, mai implicați în tot ce înseamnă reforma adevărată în țara asta, mai incisivi atunci când e cazul, asta mi-aș dori. Slabă efectivitate, cu sajeleniu. Одним словом, так. Reiși din faptul că avem o republică parlamentară, cred că ar trebui să lucreze cel mai mult ei pentru țară. Dar dacă să vorbim despre ziua de astăzi, cred că e ceva, deținând o majoritate, cumva lucrurile se mișcă înainte. Nu chiar bună. De ce? De aia că se mănâncă între ei cu grupările astea, cu relațiile internaționale, cu concurența, cu tot. Și exact este că baba se scarchină, dar casa arde. Așa cred eu că ei nu fură și nici n-or să fure. Cât privește așa legăturile cu poporul nu prea le au și practică nu prea au. Dar dacă o să fie cinstiți, cred că au șanse. Care din parlamentele independente a fost cel mai eficient în acești ani? Eu cred totuși acesta de acum. Mie așa îmi pare, deoarece noi acum vedem schimbarea. Cred că parlamentul acesta e cel mai eficient. Actual? Actual, da. Nu pot acum să-mi amintesc, dar ce mi-aduc aminte că erau mereu conflicte și toate migrările astea deputaților dintr-un partid în altul, nu cred că e cea mai bună soluție. Preponderent am văzut mai mult jocuri politice decât decizii cu adevărat pentru țară și pentru oameni. Nu știu dacă a fost vreun așa ca să rămânem noi foarte, foarte, foarte mulțumiți. Cabinetul actual, prin ce e bun, că dea Domnul să ne ajute să intrăm în Uniunea Europeană, că acolo vrei, nu vrei, o să ne tragă de urechi la nivelul țărilor cele europene. Eu, ca fiind secretar parlamentar în primul parlament,
ca secretar de stat, țin minte, participam, erau activi toți, ne doream ca cât mai curând posibil să ajungem acolo unde și în România Mare și în Europa și străim ca nivelul din Europa. Dar cu regret, toate parlamentele care au fost anterioare ne-au dezamăgit. Despre parlamentul care acum părere bună, da, și ele în parlamente, 0,02. Dar parlamentul care e condus de domnul Grosu, părerea mea și a mai multor de mei cunoscuți. Considerați că în acești ani cel mai eficient a fost parlamentul de prezent? Da, în acești ani, de când e domnul Grosu. Menționăm că pe 23 mai 1991, conform deciziei Sovietului Suprem al Republicii Sovietice Socialiste Moldovenești de legislatura 12-a constituit în urma primelor alegeri democratice, Republica Unională RSSM se transformă în Republica Moldova, iar Sovietul Suprem devine primul parlament al Republicii Moldova. Punctul de trecere a frontierei de stat Leova-Bumbăta a fost inaugurat. Acesta va lucra în regim provizoriu și va fi deschis traficului internațional rutier pe segmentul moldo-român. Punctul de trecere va prelua din traficul de la Albița, cea mai aglomerată vamă din Moldova. Prin instituirea punctului de trecere va fi facilitată traversarea frontierei de către persoane și mijloace de transport, fluidizat traficul transfrontalier și redus timpul de așteptare la celelalte puncte de trecere a frontierei de stat, care acum sunt mai solicitate. Programul de lucru va fi în regim de zi, în intervalul orelor 8-20. La prima etapă va fi permisă trecerea frontierei de către unitățile de transport cu masa totală de 3,5 tone. Noul punct de frontieră se alătură așadar celor 6 puncte de trecere a frontierei, cu specific rutier, deschise traficului internațional la frontiera României cu Republica Moldova. Aici, la Leova-Bumbăta, o nouă parte spre Europa, prin care Republica Moldova pășește în viitor cu sprijin de nădejde din partea României. Este important pentru noi de pe ambele maluri ale Prutului să oferim cetățenilor noștri o mobilitate mai bună și servicii de calitate. Renovarea podului Leova-Bumbăta a constituit unul dintre proiectele anvergură la care oamenii acestei regiuni au aspirat, iar noi, guvernarea, am promis cu toată implicarea noastră de a transforma această dorință în realitate. Lucrările de construcție a drumului de acces și a podului de la Leova au demarat la mijlocul lunii iunie anul trecut pe ambele maluri ale Prutului. Ulterior, în septembrie, Guvernul Republicii Moldova a aprobat acordul pentru înființarea unui punct de trecere a frontierei în preajma acestui pod. În prezent, pe râul Prut sunt 9 poduri, 6 rutiere și 3 feroviare. Subiectul construcției podului a fost readus în atenția autorităților pe 11 februarie 2022 la ședința comună a Guvernelor Republicii Moldova și a României organizată la Chișinău. Potrivit documentelor, vechiul pod Leova-Bumbăta a fost construit după războiul ruso-turc din anii 1768-1774 și a fost demolat de sovietici în 1944. Construcția acestuia va contribui la fluidizarea transportului de mărfuri de mare tonaj. Reprezentanții Asociației Forța Fermierilor au participat la un protest la Bruxelles, alături de producători agricoli din Polonia, România, Slovacia și Ungaria. Agricultorii sunt nemulțumiți de situația creată din cauza prăbușirii prețurilor la materia primă în urma presiunii producției ieftine din Ucraina și trag un semnal de alarmă în fața oficialilor de la Comisia Europeană și a celor din Comisia pentru Agricultura Parlamentului European. Asociația Forța Fermierilor este aici la Bruxelles să arăte solidaritatea față de fermierii care protestează din 5 țări, pentru că Republica Moldova a ales calea europeană, calea civilizației, dar în același timp agricultorii din Republica Moldova au nevoie de același suport ca și țările membre ale Uniunii Europene. În cazuri contrare, agricultorii Republicii Moldova, întâmpinând seceta anului 2022, costurile ridicate la inputuri, prețurile joase datorită fluxului enorm de cereale din Ucraina, vor falimenta. Falimentând agricultorii din Republica Moldova, nu vor ajuta Ucraina să supraviețuiască.
Forța fermierilor din Moldova au atras atenția oficialilor din Uniunea Europeană că agricultorii nu dispun de subvenții europene și în acest context impactul diminuării prețurilor la cereale este mult mai dureros, mai ales că anul trecut a fost secetă și s-au scumpit resursele energetice. Totodată, reprezentanții Forței fermierilor au remarcat că guvernul Moldovei, spre deosebire de Comisia Europeană, nu a restricționat importurile unor produse agricole din Ucraina și riscul invaziei materiei prime agricole din țara vecină rămâne unul sporit. Agricultorii din Moldova au solicitat sprijinul Uniunii Europene prin alocarea de fonduri speciale din care să fie acordată compensații producătorilor agricoli. Forța fermierilor va continua acțiunile comune cu fermierii europeni. Totodată, în cazul în care nu va exista o reacție din partea Guvernului Republicii Moldova, asociația se pregătește de un protest pe data de 7 iunie curent. Dacă ar veni în Moldova, Putin ar fi arestat. Declarația a fost făcută în cadrul unui interviu realizat de Euronews România. Moldova este semnatară al acordului Curții Penale Internaționale de la Haga, care a emis mandat de arestare împotriva lui Vladimir Putin, iar țara va respecta decizia curții, a declarat Maia Sandu. Șefa statului a vorbit și despre statutul Transnistriei după semnarea negocierilor sau după aderarea Republicii Moldova la UE. Yes, Moldova is part of the agreement of the criminal court and Moldova will respect the decision of the court. Transnistria beneficiază de regimul de liberă circulație ca restul țării. Două treimi din exporturile moldovenești merg spre țările UE, iar din regiunea Transnistria, jumătate din exporturi ajung către UE, iar jumătate din cetățenii care locuiesc în regiunea transnistriană lucrează în țări ale Uniunii Europene, a menționat Maia Sandu. This is a very dramatic change compared to 10 years ago when all the experts from the region were going to Russia, when all the people who were looking for jobs were going to Russia. The better the situation on the right bank, the sooner we manage to increase the living standards, the more secure we become, the bigger the interest on the left bank of Nistru reunite the country, and we are working on that. We are committed to a peaceful resolution of the Transnistrian conflict, and I think the closer we get to EU, the more interest we will see from the citizens of Moldova on the left bank for the reunification to happen. Președinta a mulțumit partenerilor externi care au făcut posibil ca țara să nu mai stea la cheremul Rusiei pentru a aștepta să îi se dea gaz. And I have to tell you that today, for the first time since independence, Moldova, with the exception of the Transnistrian region, does not consume Russian gas. It's really for the first time. This means that we are diversifying, that we do not depend on Russia as it was the case for three decades. So we're working, we are becoming more resilient, but of course we need support. Propaganda is a very big issue, and this has been damaging our democratic process. Pe 17 martie, Curtea Penală Internațională a emis mandat de arestare împotriva președintelui rus Vladimir Putin și a comisarului rus pentru drepturile copiilor, Maria Lvova-Belova, acuzându-i de crime de război prin deportarea ilegală a cel puțin 100 de copii din Ucraina. Decizia obligă cele 123 de state membre ale curții să-l aresteze pe Putin și să-l transfere la Haga pentru judecată, dacă președintele rus va intra pe teritoriul lor. Președintele Parlamentului Igor Grosu a solicitat guvernului inițierea procedurii de retragere a Republicii Moldova din acordul privind adunarea interparlamentară a Comunității Statelor Independente. Decizia a fost susținută de majoritatea membrilor biroului permanent. Șeful legislativului Igor Grosu a mai spus că aflarea Republicii Moldova în structurile CSI nu au ajutat-o să rezolve conflictul transnistrian și să scoată armata rusă de pe teritoriul statului. Comunitatea Statelor Independente este o organizație creată de Rusia pe ruinele URSS pentru a menține țările ex-sovietice în sfera sa de influență, a declarat speakerul. A fi sau a nu fi Republica Moldova în CSI? Vocea Basarabiei a încercat să afle răspunsul la această întrebare de la oamenii întâlniți ocazional pe străzile capitalei. În CSI? Nu, niciodată. Așa că nu, alt răspuns aici nici nu poate să fie, din toate punctele de vedere. Acum e un primitivism și o dușmănie de un om care nu merită să fie acolo. Desigur că nu. De mult trebuia de exclus din așa organizație, care nu aduce niciun profit. Dar să plătim bani, că acolo iarăși nu-i
pe gratis să faci parte într-o organizație sau alta. A fost permanent blocaj economic, politic, financiar, energetic. Practic nu aveam niciun avantaj în toată afacerea asta. Din start era mort și era înțeles. Pur și simplu Rusia a vrut să țină influență pe țările care post-sovietice. Noi am fost cu dânșii până acum și am fost mulțumiți dintr-un punct de vedere din cap și până în picioare, numai negative. Logica unii stă, adică am fost călcați în picioare din toate punctele de vedere, adică imposibil să mai stăm cu dânși. Mai de mult trebuia să pasul să-l facem. Nu s-a meritat nici cât în ex sub tunghi să fim cu dânși. În Moldova am și-o ales vectorul european și sper pe asta să mergem mai departe. Nu știu dacă eram stat independent, pentru că știm care este fondatorul acestei organizații și știm de unde vine toate problemele Moldovei noastre. Nu avem nicio plus valoare la această organizație. Pentru că tot ce s-a făcut împotriva Republicii Moldova. Începând cu embargourile asupra vinului și a produselor noastre. Noi am găsit piața europeană unde produsele noastre sunt vândute la un preț accesibil și de calitate. Nu, în CSI nici de cum. Noi deja am fost în CSI, am văzut care sunt consecințele și eu personal am fost și în Europa și văd care este diferența. Deci pot să analizez cum trăiește lumea în Europa și care sunt condițiile de și viața în CSI. Noi am avut foarte mari dezavantaje. Datorită rușilor noi ne-am hotărât soarta Transnistriei și multe alte probleme care nu au fost hotărâte. Părerea mea personală este ca noi să fim numai în Europa. Care sunt argumentele pro și contra aflării Moldovei în CSI? Păi vă spun, relațiile comerciale, doar noi nu comercializăm numai cu Rusia. Belarusia, Kazakhstan, alte, asta. Adică unde avem posibilitate să comercializăm, acolo trebuie de asta. Și în Europa, desigur că. Dar ceea ce fac acum guvernanții e o greșeală pentru țară. Nu văd nicio importanță acestui CSI, dacă ar fi fost așa o, eu știu, așa o uniune cum este Uniunea Europeană și n-ar fi așa o uniune. În Uniunea Europeană nu este niciun stat care domine acolo. Deci acolo sunt 27 de state, sunt membri cu același drept. Nu este că Germania mai principală, Franța este mai principală sau Italia. Acolo conduce cu CSI domnul Putin, că eu acum nici nu zic Putin așa, și de-aia eu să cot că nu are. Deci noi trebuie să ieșim. În CSI? Nu. Nici într-un caz. CSI de acum nu mai există real. Cu așa agresori, cu așa astea care ucid oameni, nu poate fi niciun fel de CSI. Asta e anahronism. Nu se întoarce nimic înapoi, nici ziua de ieri nu s-a întors înapoi, cu atât mai mult CSI. Comunitatea Statelor Independente a fost creată la 8 decembrie 1991. La momentul înființării, CSI era formată inițial din 11 țări: Rusia, Ucraina, Belarus, Armenia, Azerbaidjan, Kazakhstan, Kârgâzstan, Republica Moldova, Tajikistan, Turkmenistan și Uzbekistan. Ucraina a părăsit CSI în 2022, atunci când Rusia a invadat-o. În același timp, blocul comuniștilor și socialiștilor consideră că ieșirea Republicii Moldova din Comunitatea Statelor Independente este o greșeală strategică, este o crimă împotriva sectorului real al economiei și cetățenilor. Declarațiile au fost făcute de Igor Dodon în cadrul unui briefing de presă. Noi considerăm că aceasta este o greșeală strategică și este o crimă împotriva sectorului real al economiei și cetățenilor Republicii Moldova. Atunci când guvernarea nu poate face față la problemele sociale, economice, la tarifele din sectorul energetic, guvernarea plasează subiecte pe agenda care nu au nimic comun cu interesul cetățenilor. Mai facem încă un apel la guvernarea actuală ca să oprească aceste declarații sterile, populiste și această demonstrare de loialitate față de cineva. Alecu Reniță, fost deputat, semnatar al declarației de independență despre setea cetățenilor de URSS versus setea de UE, salută decizia Republicii Moldova de a denunța acordul de aderare la adunarea parlamentară a Comunității Statelor Independente. În cadrul emisiunii Puncte de Reflecție de la Vocea Basarabiei, ex-parlamentarul a subliniat că moldovenii mereu au fost priviți drept o slugă la masa Federației Ruse și țara a fost doar în pierdere fiind membru al CSI. Din punct de vedere oficial, din punct de vedere a cetățeanului de rând, noi am fost permanent
un argat la această masă sau o slugă la masa Federației Ruse, fiindcă ei când au vrut, au trecut cu buldozor peste munca noastră, peste miere, peste fructe, legume, ce s-a dus. Au vrut și au bătut joc de noi și au spus că vinul nostru nu-i bun nici de vopsi gardurile și alte chestii care omul care muncește știe ce înseamnă să-i arunce asemenea lucruri în față. Și în ansamblu am fost șantajați și economia noastră de câteva ori a fost pusă pe butuci. Dacă ne amintim 1998, când s-a produs o inflație strașnică și s-a devalorizat de câteva ori însăși capacitatea leului moldovenesc, fiindcă noi eram 90% legați de CSI și în primul rând de Federația Rusă, și pe urmă după 2003, deși s-au îmbrățișat cu Voronin o perioadă, s-a stricat drujba și am văzut că șantajul a mers 2005-2006, nimic din ceea ce prezenta cu atâta încredere și fast președintele Voronin nu s-a realizat. Igor Grosu, președintele Parlamentului, a adresat un demers guvernului prin care solicită inițierea procedurii regulamentare de retragere a Moldovei din acordul privind adunarea interparlamentară a CSI. Demersul de renunțare la calitatea de membru a fost transmis guvernului pe 22 mai curent. În rezoluția adoptată duminică la adunarea Moldovei Europeană, cetățenii se adresează clasei politice, tuturor politicienilor de acum și tuturor celor care vor decide soarta țării în viitor. Este solicitată modificarea Constituției pentru a stabili definitiv și irreversibil aderarea țării la UE. Documentul a fost votat de circa 75.000 de cetățeni prezenți la adunarea națională. Vocea Basarabiei a întrebat persoanele întâlnite pe străzile Chișinăului în ce condiții ar putea fi modificată Constituția Republicii Moldova. Dar cum altfel? Trebuie, dacă anume merge vorba că noi stindem spre un viitor mai bun, trebuie să facem orice. Dacă avem posibilitate, de ce să nu schimbăm și Constituția? Bănuiesc că orice Constituție se modifică în dezbatere în Parlament. Și din cei care am ales. Că nu pot să schimba pur și simplu. Sau prin referendum ori pot să faci schimb Constituția. Constituția poate și trebuie să fie schimbată numai cu participarea întregii populații din întreg teritoriul Republicii Moldova. Vorbesc de referendum. Absolut, referendum. Referendumul trebuie să se petreacă pe tot teritoriul Republicii Moldova. Nu putem petrece teritoriul cu anumite raioane și așa mai departe. Cred că ar trebui să știe pentru care mai vin politicieni din urma ei că să nu luăm, să ocolim chestia asta. Și în ce mod atunci am putea să modificăm Constituția, cum credeți? Nu știu, cred că în Parlament se ridică întrebarea cu majoritatea voturilor, să introduce modificările care trebuie. Probabil că ar trebui să fie niște discuții publice și ieșit cu o inițiativă legislativă și asta e socoteala. Și de pus la vot, cum se face. Doar Constituția nu este un os. Nu este osificată. Ea, deci pe calea modificării în Parlament, da? Asta. Da, desigur că. În Parlament cu votul a 101 deputați. Pentru că sunt reprezentanții poporului și trebuie să gândească la popor. Altfel ar trebui un referendum național. Și dacă ar fi așa un referendum, ce ați vota? Pentru. Ca să fie schimbată Constituția, ca să terminăm odată și odată cu haosul care există în țară. Să avem un vector bine stabilit, să nu stăm în două luni. Constituția trebuie în cazul dat modificată și pentru aceasta există niște proceduri și modalități. În primul rând trebuie să existe o majoritate constituțională, cea mai simplă cale, cu toate procedurile care le stabilește Constituția, sau o altă cale, probabil ar fi un referendum constituțional care ar obliga autoritățile să introducă aceste modificări, dar această cale a doua cred că e mai complicată. În opinia comentatorului politic Arcadia Barbaroși, această modificare a Constituției poate fi realizată mai simplu prin organizarea referendumului constituțional, la care va participa și diaspora. Noi să câștigăm referendumul ăsta pentru că el va participa diaspora, de asemenea, și ceea ce va propune diaspora, sigur că este integrarea europeană,
După aceea, soluția este simplă. Luăm rezultatele referendumului, arătăm Parlamentului, Parlamentul se uită, citește și trebuie să aprobe decizia respectivă, pentru că în Parlament va fi formulată exact formula care trebuie să stea în Constituție. În cazul în care duminica viitoare ar avea loc alegerile prezidențiale anticipate, Maia Sandu și Igor Dodon sunt politicienii cu cele mai mari șanse pentru a obține victorie. Datele se regăsesc în studiul Barometrul Sociopolitic Mai 2023, prezentat de compania IMAS. În cazul unor alegeri prezidențiale anticipate pentru actuala președinte, Maia Sandu ar vota 28,5% din respondenți, în timp ce pentru Igor Dodon 23,9%. Pe locul 3 s-ar clasa Ion Ceban cu 8,3%, fiind urmat de Ion Chicu și Vladimir Voronin. Surpriza ar fi însă în turul 2 dacă ar concura Igor Dodon și Maia Sandu. Potrivit aceluiași sondaj, Igor Dodon ar devansa-o pe Maia Sandu, obținând 45% din voturi, în timp ce actuala președintă ar obține 38%. Alte 13% au anunțat că nu ar merge la vot. Totuși, cercetarea nu include cetățenii din diaspora. În principiu, fiecare dintre cei doi candidați cu șanse mai mari stau în bazinele electoratului lor. Sondajele noastre și ale tuturor celorlalte companii se realizează pe teritoriul Republicii Moldova. Așa cum știm, în ultimele alegeri, o pondere destul de importantă de cetățeni au votat și în diasporă și au răsturnat anumite rezultate în funcție de ponderea și modul în care au votat. În același timp, trei partide ar accede în Parlament dacă duminica viitoare ar avea loc alegeri parlamentare anticipate. Este vorba de Partidul Acțiune și Solidaritate, Blocul Comuniștilor și Socialiștilor și Partidul Șor. Astfel, în cazul anticipatelor, PAS ar acumula 39% din voturile celor deciși, Blocul Comuniștilor și Socialiștilor 34,5%, Partidul Șor 11,6%. La limita pragului electoral este Partidul Dezvoltării și Consolidării Moldovei cu 4,4% și Partidul Nostru 3,5%. E un exercițiu care arată că PAS-ul totuși e capabil să mobilizeze, chiar dacă o perioadă. O să vedem cât vor ține aceste efecte de PR și de vizibilitate. Un trend ușor crescător pentru BCS, dar lucrurile de fapt sunt mai degrabă puse pe scăderea înregistrată pentru Partidul Șor și pentru Partidul Nostru. Sondajul a fost realizat în perioada 2-19 mai pe un eșantion de 1112 respondenți din 92 de localități. Marja de eroare este de plus-minus 3%. Ilona Stepan, director artistic și prim-dirijor al Capelei Corale Academice Doina, spune că arta va supraviețui oricărui dezastru. Anume, creația poate balansa răutatea din lume, iar omenirea trebuie educată în armonie cu arta pentru ca să ne bucurăm de pace. Încearcă să facă schimbări în societate nu doar pentru ziua de astăzi, dar și pentru generațiile care vin și vede în integrarea UE un pas enorm spre dezvoltare. Oamenii trebuie să fie mai activi, susține Ilona Stepan. Societatea trebuie să vadă în orice un potențial de creștere, de dezvoltare, nu doar să aștepte să li se dea totul pe tavă. În Chișinău concentrația oamenilor este mai mare, dar ceea ce avem noi în teritoriu ăsta e, nici nu prea este lume, este hotare. Sigur că avem public mai numeros. Și nu știu cum mai cult, eu aș spune. Poate să deprind din copilărie să meargă la concerte, pentru că asta tot este o deprindere. Deși e mândră că a reușit să se dezvolte acasă, nu condamnă alegerea celor care au plecat pentru un viitor mai bun. Își dorește ca absolut toți, oriunde ar fi, să vorbească cu drag despre Baștină și în loc să critique țara, să pună umărul la îmbunătăți starea lucrurilor. Mă mândresc că eu am rămas aici, având, am avut mai multe propuneri să plec în Occident. Eu pot să mă mândresc, eu de mine nu mă mândresc, adică eu am rămas aici, nu de ce ca să spun că eu sunt patriot, că nu știu ce. Eu nu înțeleg oamenii care așa se bat cu pumnul în piept și spun că sunt patrioți. Mie îmi plac oamenii care
noi dacă suntem aici, noi ne iubim țara, tare nu-mi place când se spune, a, iată, asta e țara și asta e o țară de nebuni. Eu de fiecare dată spun, țara, ce vină poartă. Sunt câteva direcții care trebuie îmbunătățite și pe care Ilona Stepan le vede în capul listei. Noi trebuie să știm să promovăm, să găsim o modalitate de a povesti, pentru că, de pildă, concertul ăsta care a fost cu Zlata Tkač, da, Zlata Tkač a fost prima femeie compozitor. Să înțelegeți că a fost un talent, un mare talent. Și atunci nu înțeleg de ce nici muzicieni în sală, erau puțini muzicieni, să nu pierdem valorile astea. Pentru că un om de artă, până la urmă, chiar dacă nu este aici cu noi, este undeva mai sus, el oricum rămâne prin ceea ce a făcut el, înțelegeți, el a lăsat o amprentă. Trebuie să știm să o valorificăm. Eu înțeleg că salariile sunt mici, sunt foarte mici, la capitolul cultură chiar sunt dezastruos de mici, dar nu spate. Dar tot cred în ceva mai bun și tot aștept, poate ea ca să mai reface ceva, poate economia un pic să ridică, că noi toți depindem de asta, noi înțelegem. Se bazează pe ideea unde smulți puterea crește, iar dacă Republica Moldova va fi alături de țările europene, se pot face lucruri mărețe. Eu cred că noi totuși trebuie să fim o parte componentă a Uniunii Europene. Eu personal așa cred. Eu mă simt așa. Eu am aspirații europene. Deci mie foarte mult îmi place cultura tuturor țărilor. Adică și cultura slavonă mie tare îmi place. Adică eu nu pot să spun că eu n-am să cânt Tchaikovsky sau Rachmaninov. Doamne ferește! Adică pentru un om de artă asta este inaccesibil. Noi suntem oameni de artă, noi suntem la alt nivel. Bineînțeles că nu merge vorba de politică. Eu sunt categoric împotriva războaielor, împotriva neînțelegerilor, noi toți suferim din cauza asta. Dar eu cred că, eu înțeleg că poate la noi este lume care crede că noi suntem iată așa mici, noi suntem neutri și noi să supraviețuim singuri. Într-o lume globalizată, cum este lumea astăzi, mie îmi pare că noi n-a să putem așa de unii singuri, așa fiind o particică atât de mică, eu cred că noi trebuie să intrăm într-o familie, să ne simțim mai protejați. De 10 ani, Ilona Stepan este director artistic și prim dirijor al Capelei Corale Academice Doina. Pe 1 iunie, la summitul Comunității Politice, alături de capelă și de orchestra simfonică, va evolua în fața tuturor celor prezenți. Capela Corală va interpreta finala Sinfoniei 9 de Beethoven. Eu tare sper că vor fi și sper că noi o să facem față la capitolul muzică academică, frumos, așa, cum se cuvine. Noi ne pregătim. Doamnelor, domnilor, atât pentru astăzi. Sunt Nicoleta Toacă și vă mulțumesc pentru atenție. Ne găsiți la orice oră pe site-ul vocea basarabiei.md, dar și pe rețelele de socializare. Numai bine!